Ne aflăm la un an de guvernare Cioloș, un moment bun pentru un bilanț. Da. Și acum suntem la Ministerul Transporturilor, la un interviu cu Ministrul Transportului, domnul Sorin Bușe. Bună ziua, domnule ministru! Bună ziua! Ați preluat acest portofoliu la jumătatea anului, deci nu l-ați dus un an întreg, da. Însă acum dumneavoastră sunteți cel care trebuie să tragă linie și să ne spuneți ce s-a făcut și ce nu s-a făcut și de ce. Da. Păi o să vă spun ce s-a făcut. Deci am preluat portofoliul, după cum bine ați spus, pe 4 iulie, deci am 4 luni și jumătate. O să spun ce s-a făcut înainte, care a fost totuși o etapă determinantă. Deci în 2016 a fost în iunie dat OLG-ul 7, care practic a deblocat proiectele. Până atunci pe șantieră nu se lucra nicăieri, indiferent că era metrou se lucra foarte puțin, oricum nu la cadență, și șantierele erau oprite. Vorbim de o situație moștenită? Moștenită, da, din anterior. Blocată datorită lipsei avizelor de construire, datorită avizelor de mediu, datorită diferențelor și de plată între constructor, între CNDR, era o încrengătură de motive care blocau lucrările. Acest OUG a permis ca să adresăm și să începem proiect cu proiect, situație cu situație, să deblocăm și din acel moment proiectele au început deblocate. Deci pot să spun că de atunci, o primă realizare, am deblocat proiectele și vorbim de 150 km de autostradă, Lugoș-Deva, Sebeș-Turda, pe care acum se lucrează, și vorbim iarăși de cel puțin un drum major, DN76, care știți este o rușine națională, trebuie să spun și eu că sunt cetățean din zona aceea, 160 de kilometri, niște condiții pe care a fost șantierul început din 2008, se lucrează acum, după cum ne-am angajat până la sfârșitul lunii, cala de rulare o să fie funcțională. Deci o să se poată merge, bine, fără rigole, cala de rulare o să fie funcțională după cum ne-am angajat. Deci peste 300 de kilometri de șantiere deblocați. De asemenea, faimoasa groapă Orăștie Sibiu, am reparat-o. O premieră pentru... O premieră, da, și o premieră, și aici trebuie să dau creditul CNDR-ului și lui Cătălin Homor, leadership-ului și echipa lui, au hotărât să-l facă în regie proprie. Făcând asta, bineînțeles că au evitat faza aceea, licitație, nu știu ce, au avut acest curaj, l-au făcut bine, este funcțional, l-au făcut profesional și asta a deschis dintr-o dată apetitul pentru alte lucrări. O să vorbesc mai încolo. Având această experiență, când am mai avut probleme, de exemplu, chiar pe DN76, am avut un contract care a trebuit reziliat, nu știam cum să facem, întârzia foarte mult și ADNR-ul l-a luat și îl face în regie proprie. Și atunci ne-am gândit dacă poate să facă, de ce nu? Centura Suceava, ce ADNR-ul face în regie proprie, îl termină la vară, în iulie, în loc să se mai întârzie cu nu știu cât timp. Agigea, drumul ocolitor, Agigea la fel. Deci, până la urmă, împreună cu domnul Homor, am stabilit o strategie în care fiecare centru al CADNR-ului să aibă unul, poate asemenea două proiecte, nu foarte complicate, variante ocolitoare, între 10 și 20 km, care să fie realizați de ei, cu aceasta scurtând ciclul de terminare cu cel puțin un an de zile. Bun, deci aceasta a fost în ceea ce privește proiecte deblocate. De asemenea, să știți că și la metro, la magistrala 5, nu se lucra în cadență. Din nou, tot din aceleași motive, plăți, situații complicate. Și acum? Și acum se lucrează și am și recuperat din întârzierea care era, deci magistrala 5 o să fie dată în folosință în semestrul 2 anului viitor. Mai mult decât atât, o să vă invităm pe 27, deci în două săptămâni, o să facem și acolo cum am făcut Plastră Ulești, ziua porților deschise, însă acolo veți putea vizita 3 stații de metrou, favorit Orizont, Dumutarului 34, care sunt gata aproape 90% și cetățenii și dumneavoastră, toată lumea, o să puteți vedea cum o să arate acele stații de metrou. Deci bifăm această reușită la metrou, la magistrala 5. Da. Magistrala 4, după cum ne-am angajat, este în termen și o să fie inaugurată cele două stații de care vorbim, Străulești și Laminorului, pe 20 decembrie. Și la suprafață? La suprafață deja s-a dat traficul. Pe magistrala 5, traficul
Am făcut ca prioritate să se redea dinspre porțiunile care vin dinspre centru, adică dinspre Academia Militară, că acolo este punctul unde se congestionează, da, și să meargă de acolo înspre Parcul Mogro și spre spate, deci se descongestionează traficul până la sfârșitul anului. Până la sfârșitul anului. Da, până la sfârșitul anului. Urmând ca restul? Urmând ca restul să fie probabil februarie-martie, pe măsură ce lucrările avansează, însă am dat ca prioritate să se focalizeze pe zonele care concentrează traficul din militar. Bun. Aș vrea, dacă se poate, să revenim la sectorul rutier, pentru că acolo, da, ne doare cel mai mult. Da. Și ați vorbit de proiecte deblocate, da, și de încrengătura, de situația dificilă pe care ați moștenit-o. Și, practic, e vorba de mult lucru în culise. Da? Nu s-a văzut, poate, foarte mult către public. Așa de este. Aceea vorbim acum, la final de an, un bilanț nu prea grozav dacă e să ne raportăm la numărul de kilometri. Așa este. Bilanțul este modest, sincer să fiu. Deci, noi vom putea să deschidem anul acesta numai 15 kilometri, deci pe Lugoș-Deva, lotul 2. Dar la anul o să deschidem de 10 ori mai mulți, deci 150. Bun, și aici trebuie să intervin eu să vă mai întreb ceva. Spuneți de proiecte deblocate, dar totuși unele sunt aproape deblocate. Pe Lugoș-Deva încă sunt sectoare fără autorizație de construire, sau mai rău, sectorul cu tunele, de care se știe, da, de 3 ani, nici nu a fost lansat în licitație. Așa este. Sunt acele, dar bine, aceste sunt mai complexe datorită condițiilor de mediu, dar noi căutăm, deci, acolo să facem niște devieri, în așa fel încât să poată fi folosite până când se rezolvă situația cu punctele acelea specifice, care, de fapt, nu sunt foarte mari. Da. Nu, da. Și mai sunt și altele pe care nu le-ați menționat, dar vi le spun eu, ca, de exemplu, sub placul de Bacău-Borș, unde începusem în septembrie, aveam încrederea că am deblocat, că am mers. Iar ați decis să reziliați până la urmă, nu? În decembrie. I-ați amenințat pe constructor că reziliați. Nu, deci situația a fost așa. Am văzut că acest contract care fusese acordat în septembrie anul trecut, fusese plătit un avans de 55 de milioane la începutul anului, nu avansa deloc, nici măcar proiectul tehnic nu fusese dat. Și atunci ne-am îngrijorat și l-am convocat pe CEO aici în birou, unde stați dumneavoastră, și am întrebat în septembrie, ce facem, ce doriți să faceți, care este situația, care este motivul. Și dânsii mi-a explicat situația lor foarte complicată internațional, fiind angajați de proiecte de mare anvergură în America de Sud, care le creau o situație, o constrângere financiară și nu puteau să pună resurse aici. Bun. Ce a fost acolo a fost ce facem de acum înainte. Mergem sau nu mergem? Mergem. Ne-am uitat în ochi în ochi. Alocați resurse? Da. Predați? Da. Și mai ales că acolo sunt, pe acei 60 de kilometri, sunt două tronsoane distincte. Este un tronson, inclusiv podul de la suplacul, care sunt foarte avansat, de 60%, da, podul acela este aproape gata, și acela ar fi putut fi terminat în 6-7 luni. De lucru. Și totuși două luni mai târziu suntem în situația de rezilia. Da. Și pentru că după ce am avut această înțelegere că o să mobilizeze, după aceea am început să avem semnale că nu se întâmplă așa în teren, că nu mobilizează oameni, din nou comunitatea a început să ne alerteze, am început să avem și alte alerte, pentru că și noi avem acolo consultanți care lucrează, care au început să ne dea diferite date și semnale concrete. S-a dus domnul Homor acolo de mai multe ori, am fost și eu, nu vă ascund, am trimis și un avion care a zburat la joasă altitudine și a filmat tot și am numărat. De fapt, sincer să fiu, nu am mințit, pentru că și ei pe foile lor de pontaj indicau o mobilizare 15% din cât ar fi trebuit să aibă, da? Deci, unde suntem acum? Deci unde suntem acum? Ei au trimis o notiție de reziliere, dar noi respingem notiția și o trimitem noi. Deci o să reziliem contractul. Da? Reziliem contractul și apoi o să îl relicităm, dar îl relicităm altfel. În primul rând, nu o să mai licităm tot tronsonul de 60 de kilometri, pentru că, după părerea mea, a fost o greșeală. E un tronson foarte mare. Este foarte mare. Este foarte mare și nu este omogen. Și o să licităm pe două, poate chiar trei tronsoane, clar acesta foarte avansat de față, în 26 km, care pot fi terminați din nou în 6 luni. Și adică acolo să la facem, anul, practic la adică anul, la anul. Și o să facem altă treabă puțin inovativă. Nu o să mai dăm un termen, o să spunem un interval între 5 și 8 luni. Și atunci cel care îl licitează la 5 luni o să fie punctat mai bine. Deci, practic, schimbați modul de a face. Schimbăm modul de a face, da. Și la fel și pentru celălalt tronson care mai trece ceva kilometri, din câte ne spun nouă experții noștri de acolo, ar putea fi făcut într-un an cu mobilizare și foarte bună, 18 luni maxim. Deci, între 12 și 18 luni. Cel care se mobilizează foarte bine. E o întrebare, vom fi
ne vom întâlni cu vecinii unguri la graniță în același timp, cu că și ei construiesc o autostradă în... Se poate, sincer să fiu, nu știu ce fac ei, dar o să spunem așa, deci o să facem chiar tot, mai ales pe zona aceea, ca să recuperăm, folosind metodele pe care... Și mai facem altceva. Mi-am dat seama de altceva, că învățăm lucrând. În momentul în care lucrez cu tronzoane de acestea foarte mari, automat elimin constructorii locali, pentru că ei nu au puterea financiară de a se implica și de a finanța, și atunci când tronsoanele sunt mici, 10, 15, 20 de kilometri, automat deschizi constructorul local, care de fapt să știți că lucrează foarte bine, cu care am avut rezultate foarte bune pe alte proiecte. Bun, pentru că vorbim, ca în cazul ăsta, vorbim de licitații care urmează să le lansați. Da. Da. Tot anul ăsta am vorbit de licitații care trebuie lansate, fie că vorbim de proiecte, da, fie de studii. Sigur. Și iată-ne la mijlocul lunii noiembrie, cu, da, foarte, foarte multe termene depășite. Da. Practic, în SEAP, vorbesc, da, până acum CNADR-ul nu a spus decât două proiecte mari de lucrări. Podul peste Someș, da, și lotul 1 Câmpia, da, Turzii, Târgu Mureș. Da. Sunt multe termene depășite. Da, sunt. Noi am lansat încă și mai mult în SEAP de care nu știți acum. Deci am lansat enorm în SEAP. Le-ați trimis la ANAP. Le-am trimis la ANAP, pardon, scuzați-mă, da. Și chiar acum am vorbit cu domnul Pușcaș. Acum, pentru că dânșii au schimbat procedura de achiziție, este nouă și pentru dânșii și pentru noi, și au fost mai ales la primele, chiar acel pod a trecut de vreo 5 sau 6 ori între noi și dânșii. Dar pe măsură ce și noi și dânșii, și mai ales noi, căpătăm experiență cu ce caută, deja acest interval se scurtează. Deci acum sunt cu dânsul pe telefon și înțeleg că o să fie, sunt gata de lansate încă pentru încă 4 segmente. O să vă spun ce am lansat noi către ANAP, da? Deci am lansat, și asta a fost, aș putea să spun chiar simbolic, Târgu Neamț, Iași-Ungheni, autostrada, apoi am lansat... SF-ul. SF-ul, nu? SF-ul, SF-ul și proiectarea. Da, da, SF-ul și proiectarea. De asemenea, drumul expres Ploiești-Buzău-Focșani, Bacău-Pașcani. Tot SF și proiectare. Tot SF și proiectare, da, deci acesta a fost lansat pe acesta așa. Cu o zi mai târziu, deci pe 11, am lansat Pitești-Craiova, este lansat din nou și așteptăm din nou trimis să... La ANAP, trimis la ANAP și așteptăm din nou, din nou, ce îmi spune domnul Pușcaș, că pe măsură ce primul de acest gen o să fie adus în forma acceptabilă, exact, să... celelalte o să meargă foarte repede pentru că o să urmeze acest tipar. Deci asta trebuie să se întâmple acum, deci dacă le punem cap la cap între peste 500 km de autostradă și 300 și ceva kilometri de drum expres, ajungem la 1000 de kilometri. De asemenea, că nu m-ați întrebat, dar vă spun eu, Târgu Mureș-Ditrău a fost deblocat, da, SF-ul, da, și până la sfârșitul lunii vrem să lansăm pentru Ditrău-Târgu Neamț. Vorbim practic de o pleiadă de licitații, exact, care trebuie, o avalanșă care trebuie să, exact, vină peste noi. Exact. Pe de altă parte, de aceste licitații discutăm de cel puțin un an, dacă, da, nu mai bine. Și totuși nici acum nu le vedem în SEAP. Dumneavoastră, când ați preluat mandatul, da, de câte ori ați auzit termenele depășite apoi de la CNADNR? Că le lansăm următoare, că vine septembrie, că vine octombrie, că până la finalul anului. Sincer să fiu, și într-adevăr, am auzit termene și asta nu este, să știți, numai a CNADNR-ului. Asta vă spun eu, lucrând foarte mult în afară. Nu există încă la noi cultura aceasta a respectării cu strictețe a termenului. Este o chestie pe care trebuie să o învățăm cu toții. De exemplu, să vă dau un exemplu. Eu nu spun nimănui din colaboratori, îmi faci lucru cu tare pe 15. Întreb, când îl poți să-l faci? Pe 15. Ok, și eu mai îmi dau 2 săptămâni și dumneavoastră vă spun întâi. Pe întâi tot se întâmplă. Face parte din cultură și după aia se găsesc... Tocmai, dumneavoastră veniți din mediul privat, da, și multă lume s-ar întreba, că știți foarte bine, la o companie, da, multinațională, depășirea de deadline în mod repetat, da, se lasă cu capete căzute. Absolut, da. Deci eu pot să vă spun așa, la Toyota am lucrat 14 ani și am făcut de la mutări secții de sculărie, instalări, linii robotice, instalări și construit de fabrici. Noi nu s-a depășit cu o zi niciodată. Niciodată. La asta te, da, mai greu. Acolo așa a fost. Bun. Dar aici am făcut totuși altceva, pentru că aduc ceva de unde am făcut. Dacă ați văzut și ați sezizat și dumneavoastră, sincer să fiu, nu am fost prea activ, nici mediac, nici un fel în primele 4 luni, de fapt, că de acum am început să discutăm. Și motivul a fost următorul. În prima lună am vrut să adresez urgențele fiind groapa Orăștie Sibiu,
și să încep DN76. Și nu am vrut să vin în fața dumneavoastră să spun o să fac, vom face. Am vrut să vin să vă spun am făcut. Una. A doua, în următoarele 3 luni care au fost august, septembrie, octombrie, am folosit sistemul japonez, PDCA, Plan Ducecac, partea de planificare, ca la japonez de 67%. Deci în aceste 3 luni eu am planificat. Sincer să fiu, SF-urile astea de care vă spun eu și de care le vorbim acum, erau în diferite stadii, dar foarte eterogene. E, în aceste 3 luni le-am adus pe toate la nivel, am firmat, am confirmat, le-am adus și de asta le lansăm acum în valul acesta, pentru că altfel nu se întâmplau. Deci, lunile anterior au fost luni de pregătire. Deci, august, septembrie, octombrie, acum, ca la, în sistemul japonez, urmează faza de execuție noiembrie, începutul decembrie. Aceasta este explicația pentru ceea ce vedeți acum. Știți cum, și domnul Homor spunea, se plângea la un moment dat, că există o lipsă de proiecte mature, pentru că n-au fost făcute în timp. Da. Licitațiile au fost întârziate pentru că au trebuit refăcute documentații. Da. Dar, și un mare dar, da, vorbim de aceiași oameni care sunt în companie, la departamentul de achiziții publice, la evaluare. Există licitații în evaluare de peste 13 luni la CNADNR. Aveți dreptate. E o problemă acolo? Este o problemă și din cauza aceasta, și o să vorbim poate și despre asta, s-a luat hotărârea acestei reforme de a reorganiza, modul în care, sistemul, o să spun așa, în care România abordează infrastructura nouă. Da. Vorbim și de scindarea în două a CNADNR-ului. Nu este vorba de scindare, este vorba de crearea unei noi entități care se numește CNIR, Compania Națională de Vieții Rutiere, care este o companie modernă, făcută, sincer să fiu, premierul mi-a spus când mi-a dat mandatul în fața guvernului, este că m-a selecționat pentru asta, pentru experiența mea, pentru că am făcut asta de două ori în viață. O dată pentru Toyota, o dată pentru Renault. Deci, dacă vreți, experiența mea managerială este, într-un fel, Greenfields-ul. Și atunci, asta o aplic la CADNR. La fel cum am aplicat și PDCA-ul, dacă vreți, asta aplic acum cu CNIR-ul. Da? Dar, pe de altă parte, clar, exista opțiunea de a reforma. Orice companie poate fi reformată, dar știm, orice manager cu experiență știe că este un proces care durează 4-5 ani și este un proces care nu este ușor, nu este controlabil și poți să aduci până la un anumit nivel. CADNR-ul, dacă ar fi fost reformat, ca virgulă companie de investiții, ar fi ajuns o companie poate puțin mai mediu performantă. Ambiția noastră este ca CNIR-ul să fie o companie foarte performantă, făcută după standardele moderne. Ce vorbesc asta? Înseamnă că are valori, deci vorbim de valori la CNIR, mission statement, modul de selecție, se selecționează nu numai aptitudine și atitudine, deci un cu tot și cu totul și cu tot mod de abordare. Vorbim de o companie nouă, da, înființată. Există acest risc, sau cel puțin unele persoane, unele zic că există riscul ca în loc să avem o companie care are probleme de eficiență, să avem două care vor fi... Eu nu cred că există acest risc, pentru că dacă eu credeam așa ceva, nu mă îmbarcam și nu mi-asumam. Nu cred în ceva și nu m-aș implica în ceva în care nu cred cu tărie. Nu. Nu cred că există riscul și vorbim risk management. Deci, dacă vrei, sau FMI, ce faci ca să riscul să-l controlezi. Deci avem și acest comitet de transparență, care nu există în alte companii, care este un comitet independent, unde sunt reprezentanți din business, din mediul academic, care au un rol de observare și de a trage semnalele și către societate și către toate părțile în momentul în care această companie nu își mai îndeplinește mandatul așa cum a fost definit. Totuși, cum poate fi ferită această nouă companie de factorul politic? Pentru că, de multe ori, influența politică, factorul politic a deturnat anumite obiective, anumite proiecte, da, anumite termene. Mi-este mie foarte greu să vă răspund, sincer să fiu, depinde mai mult de dumneavoastră decât de mine. Deci, noi o să facem totul în transparență, da? Și dumneavoastră o să vedeți ce facem și cum facem. Tot o să fie foarte. Și atunci, dumneavoastră sunteți cei care, prin puterea pe care o aveți și prin puterea și prin implicarea socială, puteți asigura că această companie își păstrează mandatul. Și totuși urmăriți că în România se petrece un fenomen foarte interesant în ultimii 2 ani. Totuși există un fenomen de social în care lumea nu mai este pasivă, mai ales tinerii, sunt activi, sunt implicați prin mijloacele acestea de moderne, prin mediile sociale. Eu nu cred că o să mai fie posibil acum, cum poate era posibil acum 5 ani, încât deturnări din acestea majore. Asta este părerea mea personală ca cetățean. Bun, să trecem și la sectorul feroviar. Da.
încă un an trece și niciun tronson de pe coridorul 4 feroviar, unde se lucrează, nu a fost, nu e finalizat, nu l-avem deschis. Da. Acolo percepția mea este, sau situația care am găsit-o eu, unde pe domeniul autorutier, autostrăzi, era clar că e o problemă. Erau gropi, nu se mergea nimic. Întotdeauna, nu numai la noi în țară, în toate țările din lume, lumea aceasta a căilor ferate este o lume a ei aparte, cu un fel de spirit de corp. Și, sincer să fiu, față de situația de pe autostrăzi, unde clar erau oprite șantierele, aici se avansa. Și percepția era că se avansează, de aia numai prin comparație. Dacă mă întrebați pe mine, că am mai spus-o asta și în alte interviu, era la rim de mocăniță. Ne uitam pe acel tabel, exact, cu progresul de la lună și vedeam hai să spunem, ceva la sută. Hai să spunem că n-ar putea să fie acum și în cansănul, dar poate un accelerat de viteză ar trebui să fie. Bun. Și atunci am început să atacăm fundamental sistemic. În primul rând, cum? La nivelul meu. Deci am un secretar de stat care este o persoană care vine din acel mediu și este o persoană foarte operativă și foarte pragmatică, care nu discută teorii, filozofii și lucruri academice. Hai să fim sinceri, acum pe căile ferate nu o să vorbim că mai deschidem tronsoane. Trebuie să le reparăm, să le întreținem, să le modernizăm. Deci acolo ne punem problema, facem autostrada aici sau acolo. Facem cum o facem pe asta mai repede, mai bine și mai ieftin, nu? Și domnul Trocaru este unul pentru această problemă. După aceea, ce am sezizat eu, cele trei entități, infrastructura, călători și CFR Marfă, nu-și vorbeau. Deci erau trei entități separate care acționau cumva liber. Cu domnul Trocaru am instituit acest comitet pe care dânsul prezide și la care sunt și eu, în care cele trei entități discută și bineînțeles că îi mai angrenează și pe ceilalți din mediul CFR, nu? Unde problemele sunt atacate în echipă. Da? De exemplu, CFR Marfă avea problemă că nu putea să ducă trenurile cu grâu în Constanța. Și problema, am mai spus-o, dar trebuie spusă de multe ori, problema e trivială și ridicolă, erau cele câteva mii de vagoane cu pom crescut spun ele, care blocau liniile din port. Și ele trebuiau casate. Și liniile reparate. Și s-a făcut chestia asta, s-a rezolvat o mare problemă, care nu e atât de complicat. Pe de altă parte, și asta a fost o condiție exantă, vreau să spun că una din marele realizări pe care am reușit a fost master planul. Nu l-am făcut noi, nu l-am făcut eu. A fost pornit domnul ministru rus, cu dânsul chiar am o relație foarte bună, chiar mă sfătuiesc și valorizez sfatul dânsului. A făcut acest master plan, pe care eu l-am găsit un document foarte coerent. Master planul a fost dezbătut în Parlament, în Senat, în Comisie. Eu n-am făcut... A fost modificat și răzmodificat? Nu, dar până la urmă s-a ajuns la un consens. Și la un consens, sincer să fiu, care nu arată rău. Acum este clar că nu o să poți... E vorba de un document foarte mare, care atinge foarte multe zone. Fiecare poate are o chestie pe care... Eu am găsit un master plan care mi s-a părut consensual și rezonabil. Și acest master plan l-am propus guvernului, care l-a adoptat. Să știți că multe lucruri au început să curgă din acest master plan, inclusiv finanțările. Când a vorbit cu doamna comisar Crețu, a zis, în sfârșit, când a vorbit cu doamna comisar Bulț, de când vă așteptam? Să știți că lucrurile au început să se întâmple altfel. În acest master plan, una din condițiile ex-ante era crearea autorității de reformă feroviară. Pentru ce? Pentru că nu poți să fii în același proces, dacă vrei, și avocat și acuzat. Și atunci avem nevoie de o entitate care să fie distanțată, să aibă eagle's view, cum se spune, da, și să se uite la tot sistemul feroviar și în loc să adreseze, cum văd eu acum, punctual, că dacă mă uit sunt îmbunătățite aici, la îmbunătățiri de sistem. Pentru ce asta? Pentru că un lanț nu poate fi mai puternic decât cea mai slabă verigă. Și o să vă dau, deci, două exemple concrete. Eu încerc să-i fac să gândească altfel. Nu sunt să gândească din punctul de vedere al celui care lucrează acolo, ci din punctul de vedere al cetățeanului. Cum percepe cetățeanul? Cetățeanul degeaba îi spui de 5 podețe, 3 bucăți. Spune-mi, e trenul mai curat sau fac mai puțin timp? O să ajung mai repede, da, acolo? Exact. Și acum o să aveți surpriza că pentru prima oară cu acest avem... Nu o să vă spun acum încă, pentru că acum confirmăm, dar cu mersul trenurilor nou, care o să fie acum în decembrie dat, da, pe anumite rute, și vorbesc de rutele lungi, o să fie durata scurtată cu o oră cel puțin, cum se poate. Nu o să vă pot spune acum, pentru că... Acolo doare. Da, deci
peste tot unde se poate, cu condiția ca linia aceea să nu fie sub reparație. Asta este. Deci, ei acum foile care le-ați văzut, mi le-au dat chiar când a intrat dumneavoastră, dar vreau să le verific și după aceea o să le împărtășim. Deci, și de ce reducere de timp discutăm? Vorbim de peste o oră. Vorbim de peste o oră, pe distanțe lungi, da. Și, din nou, se pot face dacă când te uiți la lucruri sistemic, nu bucată cu bucată, și când te uiți împreună, și când te uiți în echipă, și când se uită infra cu CFR Călători. Se pot face. Altele, vagoane. Da, vagoane. Deci, în momentul acesta, avem cam 1150 de vagoane funcționale, în diferite stadii. Necesarul ar fi cam de 1600. Dar vreau să vă spun că anul trecut, pe vremea asta, aveam 800 și ceva de vagoane, deci aproape 300, da. Nu, foarte multe, au fost recondiționate și repuse în circuit. Să știți că de ani de zile nu s-a făcut nicio investiție în vagoane, în partea aceasta. Aici vreau să vă întreb, avem, da, o fabrică în țară care exportă afară, vorbim de Astra Vagoane Arad, da. Da? A fost și cumpărat acum, da, recent, da, care face, da, la prima vedere niște vagoane, da, incredibile. Nu? Da. Dar nu uitați că vorbim totuși într-o lume competitivă unde nu poate nimeni să spună Astra Arad, se face o licitație, păi, Astra Arad, bineînțeles că se face, că nu se poate altfel, clar că nu se poate, asta este legea, legea o să când fie urmată. Când vorbim de această licitație, deci, pentru material? Vorbim de licitațiile, o să înceapă în anul viitor, acum se pregătesc în acest moment, ei numesc astea studii de fezabilitate care n-au nimic de a face cu cele de pe drumuri, nu știu de ce este confuzia asta, în fine, ar trebui alt titlu folosit, dar fac aceste studii ca să le poată lansa în licitație la anul și în 2018 începem să avem aceste vagoane din cele mai bune surse. Poate să fie Astra Arad, sigur, m-a bucurat foarte mult. Și dacă tu vorbim de companii din România care produc pentru căile feroviare, avem trenul Hyperion la Craiova. Vom avea licitație și pentru astfel de materiale? Vom avea licitație și pentru aceste, bineînțeles, dar nu o să fie numai Craiova, o să fie toți cei care polișteau și cei care o să fie competitivi. Tot la anul? Clar. Licitație? Asta nu pot să vă spun acum. Mai îmi trebuie, sincer să fiu, pentru că, deci nu uitați, n-aș vrea să vorbesc, de-abia am creat autoritatea și avem un președinte și trebuie să-l las pe el să-și facă mandatul, nu este rolul meu de ministru de a decide în locul lui, el o să vină cu niște propuneri pe care eu mă uit, le angrenez și apoi o să avem schimbul ăsta, eu vă promit că o să fie rapid. Pe feroviar aș vrea să vă mai întreb ceva, sunt două licitații mari de circa 2 miliarde de euro lansate din 2014 pe coridorul 4 feroviar, care încă nu s-au finalizat. Vorbim deja de 2 ani și jumătate. Da. Din nou, le am încă sub analiză. Vreau să înțeleg și eu în detaliu pentru ce s-a ajuns aici. Sistemul acela japonez, 5 de ce, de ce, de ce. Nu am ajuns încă la o concluzie pe care să vă pot împărți, dar sunt niște dosare pe care le tratez și pe care o să le împărți cu dumneavoastră, pentru că aveți dreptate. Nu este normal ca niște licitații de asemenea magnitudine să fie atât de mult întârziate. Pe feroviar, legătura Bucureștiului cu aeroport e un proiect pe care l-ați readus la viață, da, dar pe care, pe bună dreptate, multă lume spune că se canibalizează cu magistrala 6. Nu, nu este adevărat și n-au înțeles de ce, nu. Este un proiect, tocmai aici este foarte inteligent făcut, pentru că proiectul acesta are două faze, da? Magistrala 6, pe care eu mă străduiesc să o trec prin guvern într-o săptămână, două, este marea mea dorință. Dacă este ceva ce vreau într-adevăr să las în spate, este această magistrală 6. O să fie, dacă o să fie începută acum, 2021-2022. Ce se întâmplă atunci? Se întâmplă acest proiect. Dar cum? Flexibil. Deci noi putem lansa garnituri la fiecare 15 minute. Da? Practic aproape ca un tren, un metrou de suprafață. Da? Bun, se deschide metrou în 2021. Ei, atunci nu o să mai fie conexia cu Otopeni, o să fie conexia cu restul țării, mai ales sudul țării și cu Bulgaria. Deci o să fie poate un singur tren Gara de Nord Otopeni și o să fie 3-4 trenuri Ploiești, Otopeni, Buzău, Otopeni, Giurgiu, ruse. Și vrem să atragem spre Otopeni din tot acest bazin călători. Iar și legătura cu capitala să fie pe metrou. Să fie pe metrou și, de exemplu, știți că metrou, de exemplu, nu funcționează, să zicem, între 12 și așa, sunt călători și atunci acum e problemă, și atunci metrou, trenul acesta poate să intervină cu o garnitură la noaptea, pentru că trenul circulă 24 din 24, și să asigure călătorilor un acces în București între, să zicem, 12 noaptea și 6 dimineața, că nu circulă metrou. Un singur aspect de precizat, totuși, vorbim de, da, două proiecte, din care unul, vorbim de magistrala, da, 6, este foarte scump, este aproape 1 miliard de euro, da, comparativ, da, cu celălalt. Da, da. Și atunci vine întrebarea, de ce ne concentrăm pe două
Și nu doar pe unul, pentru că e foarte scump. Pentru că, nu, este scump, dar este clar că un proiect de metro are cu tot altă valență decât acest proiect, mini-proiect, dacă vreți, care este complementar. Să nu uităm că o magistrală de metrou, și aici, de exemplu, în proiectul acesta de legătură de tren, este practic între, să zicem, Gara de Nord Otopeni sau între restul țării, dar nu rezolvă toată problema a acestei părți a Bucureștiului, care este în continuă dezvoltare, nu? Inclusiv voluntari, inclusiv care totuși o să aibă o nevoie de o legătură. Deci nu vorbim numai de metrou. Și mai este și altă treabă. Acest tren are o capacitate totuși mai limitată față de o garnitură de metro care asigură 50 de persoane pe oră, nu? Pe sens. Deci nu se canibalizează, sunt absolut complementare și partea frumoasă este că ăsta este foarte ieftin și mai mult decât atât. Este făcut în regie proprie de CFR. O să vă arăt după aia să vedeți. Este impresionant să vedeți cât de mulți sunt oameni pasionați care știu să facă, care nu sunt valorizați. Să trecem și pe partea, pe sectorul aerian, da. Să-l abordăm. Aici Tarom nu se simte prea bine, mai ales în ultima perioadă cu problemele la avioane. Unde suntem în situația acum, da, cu compania? Situația este următoarea. În primul rând, Taromul are o problemă și vreau să spun ca de percepție, în primul rând. Toate statisticile noastre, obiective, și uitați-vă pe ele, arată că, din punctul de vedere a incidentologiei aviatice, Taromul este o companie care este bine plasată în Europa. Au fost niște incidente și accidente acum câteva săptămâni, dar vă atenționez că rezultatele anchetelor nu au fost încă publicate și așteptați să publice pentru că pot să pună lucrurile în cu totul și cu totul altă lumină. Mă opresc aici, da? Bun, este, pe de altă parte, cel puțin venind din cultura în care vin, când este vorba de siguranță, limita este cerul. Deci acolo nu întotdeauna trebuie să faci mai bine, da. Și atunci s-au făcut niște schimbări, deci s-a făcut acest maintenance control center, care nu exista, pe care l-au companiile moderne, care face legătura între avion când are probleme cu baza tehnică și asigură în timp real, după aceea aircraft on ground, care asigură ca piesele să fie acolo în timp real, ca să nu mai stai după ele când ai nevoie, deci asta pe partea tehnică, și nu o să ascund, dacă vedeți acum noul meu secretar de stat, domnul Tudorel Roman, nu știu dacă v-ați uitat pe CV-ul dânsului, a lucrat la IARE, a pilotat avioane, a proiectat avioane, a fost directorul autorității. Dacă este ceva despre avion pe care dânsul nu știe, cred că am putea să scriem pe un colțișor de hârtie. Și dânsul este acum secretar de stat pe partea de aviație, inclusiv Tarom. Noi avioane, înnoirea flotei. Da. Discutăm despre asta de, cred că, 10-15 ani. Da, bine. De discutat se poate discuta în foarte multe văd, dar este clar un subiect, dar trebuie un subiect tratat, să zicem, în logica business. Este de dorit ca să nu mai avem ca acum avioane de la trei feluri. Da. Unu, maxim două. Partea bună este că toți ne vor business. Și atunci au fost toți. Știți bine că am anunțat, au fost Boeing, au fost Airbus, au fost ATR, toată lumea vine, da. Și acum noi suntem într-o situație foarte bună în care vrem să negociem și asta este, să zicem, atu foarte mare la Tarom, pe care nu-l spun de ajuns de mult. Noi avem foarte multe, foarte multe căzi de jucat, acesta fiind una din ele. Deci putem negocia niște contracte în care și în acele contracte, de exemplu, se poate prevedea preluarea avioanelor acestora pe care le-am decomisionat Airbus-urile la niște prețuri mai avantajoase. Că dacă nu, le dai unora care le mai folosesc mai ieftin sau le dai la broker sau și mai ieftin sau le vinzi la piețe de schimb și mai ieftin. Deci asta poate fi făcut parte din deal. Da? Dar trebuie altceva făcut înainte. Înainte de a negocia flota, mai ales când vrei să ai o flotă omogenă, trebuie să ai un business model. Și ca să ai un business model trebuie să te hotărăști ce fel de business vrei să ai. Și aici poți să ai chiar, să zicem, o decizie, poate fi politică. Taromul poate fi o companie națională, un carrier regional, care, sincer să fiu, după părerea mea, poate să facă un mic profit de câteva procente să se susțină. Să fie un simbol național care funcționează în regiune. Pe de altă parte, poate să fie fragil și poate fi influențat de prețurile petrolului, care probabil o să crească la un moment dat. Da, Vorbim totuși de o competiție cu low-cost-urile, da? Ca să, aici nu, lăsați-mă să ajung, că e mai complexă treaba. Bun. Deci, asta poate este o opțiune. Există altă opțiune. Taromul poate intra într-un parteneriat comercial cu o mare putere aviatică. Și poate să fie un partener comercial sau poate face cel mult... Dați-mi un exemplu ca să înțeleg. Da.
Păi nu pot să numesc. Nu pot. Sunt companii din Emirate, sunt companii din Asia. Sunt patru companii foarte mari, da? Ok. Și cum ar putea funcționa? Da. Ar putea funcționa în felul următor. Noi avem un mare, mare atu, locația. Aceste companii fac acum zboruri intercontinentale de unde sunt ele în America de Nord. Ele vor să zboare și pe partea cealaltă în Europa. Ele nu o să găsească niciodată, nu o să aibă un hub în țările, în Olanda, în Belgia, în Franța, pentru că nu o să fie lăsați, sau în Germania. România este foarte interesantă ca poziție și ca stabilitate, și ca stabilitate politică, și atunci, vă spun, nu îi căutăm, ne caută ei pe noi, cu, bine, acum sunt niște discuții așa, pur și simplu ipotece formale, dar sunt discuții în care sunt interesați să creeze un hub aici, de unde să colecteze și de aici să zboare spre New York, spre America. Deci, un exemplu ar fi o companie din Asia sau Orientul Mijlociu, care să colaboreze cu Taromu și exact, București, exact, da, și să se ducă mai departe în Europa sau America. Exact. Și atunci, din nou, Taromu intră în cu totul și cu totul alt game. Cu un asemenea partener, deja lucrurile astea nu mai sunt... Și pe intern? Aici unde companiile low cost au venit cu prețuri mai mici decât la tren? Da. Din nou, dacă faci acest model, și ăsta este un business care este foarte, trebuie modelizat și nu putem modeliza noi pe hârtie. Sunt acești consultanți pe care noi acum, săptămâna asta, suntem pe punctul de a-l confirma, care au acces la instrumente foarte avansate de simulare și care spun, din punctul ăsta, tu poți să faci următoare point-to-point, poți să faci una. Când faci lucrurile astea, automat prețurile biletelor scad, poți să faci e-ticketing în loc să faci countering, deci automat prețurile poți să scadă. Acum, să fim cinstiți, cu aceste low-costuri, niciuna din companiile naționale au competiție foarte grea, pentru că au niște auturi, ei sunt foarte flexibili. În schimb, e un mare dezavantaj. Ei nu oferă conexii. Deci dacă tu vrei să ai conexii, automat trebuie să fii într-un national carrier sau într-o asociație. Pentru că duci în punctul cu tare la Bologna și de acolo... Dar am putea vorbi de prețuri mai mici? Da, se poate vorbi. Se poate vorbi de prețuri mai mici, se poate vorbi de prețuri mai mici făcând lucrurile acestea. Din nou, când lucrezi în asociație cu alți mari parteneri, se creează sinergii, da, se poate vorbi de prețuri mai mici, sigur că da. Sunt modele de business care pot fi identificate. Acum, să vă spun și asta, în orice companie există doi vectori. Unul de a-ți mări profitul, deci noi am vorbit de mări profitul. Și la Toyota, cu toate profiturile de care le făceau, erau și vectorul celălalt, reducerea costurilor. Da? Mie mi se cerea să tai guma în două la Toyota. Pentru că era reducere de costuri. Logica asta nu există la noi și logica asta poate fi făcută și nu e dureroasă, că sunt costuri care pot fi foarte ușor evitate. Pe lângă schimbarea modului de business, strategii, da, luați în calcul și privatizarea Taromu? Pentru mine ar fi ultima opțiune, numai să fie închisă. Pentru mine Taromu este un simbol național la care eu personal țin foarte mult, reprezintă România, reprezintă și a reprezentat tot timpul poarta României spre lume. Și Taromu trebuie să rămână un simbol național. Dar discuții nu ați avut cu alte companii sau ceva pentru privatizare? Pentru privatizare nu și nu aș intenționa să am așa ceva, nu. Vreau să împărtășesc cu ceva ce am aflat întâmplător ieri. Am dat un interviu la Radio TV și părinții mei au primit un telefon de la un necunoscut, nu știu cum a ajuns numărul, și a spus, nu mă știți, eu sunt drumar. Dar vin din familie de drumari. Tatăl meu a fost drumar. Și când l-am auzit pe domnul ministru, parcă mi-a făcut așa ceva. Și mi-aduc aminte că spunea dânsul, tata spunea, și o să vă citesc cum a spus, așa zicea, era pe vremuri imnul drumarilor. Și ne-a bătut și soarele și vântul și ne-a cernit cu pulbere pământul. Mie mi s-a părut frumos asta. Mi s-a părut emoționant. Că sunt oameni la noi, că sunt drumari, că sunt în căile ferate, că sunt în Tarom, care simt și doresc din suflet, ca și mine, să facem altceva, să facem mai bine. După 4 luni jumătate, acum, după ce ați trecut prin toate aceste probleme și încrengături la toate aceste companii, pe rutier, pe feroviar, pe aerian, ați mai accepta poziția de ministru al transporturilor? Gândindu-vă în urmă, ați mai accepta acum știind ce... Mi-aș dori foarte mult să am posibilitatea ca să stăm în față la anul și să vă spun cum v-am spus că am făcut asta, că ne-am făcut și asta la Ante și Lugoș de Va și Sebeștur, dar mi-aș dori foarte mult să nu fie numai o discuție despre ele teoretică, să fie o finalitate. Mi-aș dori treaba asta, da.